băgat în veșiu. Te-ai băgat în veșiu ca să-i trebuie și eu un post. Uite, ieși afară de aici. Te cu minti. Lasă-mă că-s pe toaletă. Uite. Te cu minti. Uite ce ai făcut. Ce-am făcut? Ai luat pești de la mine și ai pus în... Unde, bă? Ce-au zis oameni? Care oameni ți-au zis? Mi-au zis oamenii, m-am putat pe asta și mi-au trimis pe TikTok, mi-au trimis fază amuzante cu tine, că ai luat peștele. Uita și ei din gură, bă. După rămăte și... Oi, n-am luat niciun pește. Ca să râzi de mine să mă apac eu. Ia care a pierdut asta, Dumnezeu. Na, și tu ai pierdut? Ai câștigat. Dar tu asta așteptai, nu? Ca să câștigi. Ieși afară de acolo. Dar nu vreau să ies. Ieși afară de Vișu. Nu vreau. Ieși afară de Vișu. Lasă-mă, domnule, să-mi fac și eu nevoie. Ieși afară că mă cac pe mine. Ieși afară de Vișu. Da, aha. Ieși afară de Vișu că mă cac pe mine. Ieși ca și acum. Ieși afară că dau Vișu peste tine. Păi nu strica veșeul că nu e a tău. Băi, eu ai noroc că nu e Vișu nostru. Dar cum treceam prin el, acum știți că te-am afară de cap. Păi! Păi! A pleci așa? Fără să o frești? Ce-a făcut? Ce-a făcut? Ce-a făcut? Ce-a zis? Nu, bă, fără să o frești. Și vorbește Să frești și, domnule, așa e acolo. Și să frești. Așa e acolo la, cum îi zice? Asta, domnule, care așa, pe care o frecat-o până acum. Dar cum mă-ți fără să o frești? Da. Da și treaba are, bă. Da și treaba are, domnule. Vorbești în cameră, poți să o frești? Păi da, domnule, să ăla, cum se cheamă? Foișorul, focul și al de tabără, nu-l frec. Hai, te-a lui Costică să frești și... Hai, dărâma poarta! Cornel! O dărâma poarta, băi! O dărâma poarta, o acolo, ia! Uite poarta, o dărâmat acolo! O străcată! Și o legi așa, acolo jos-i? Ha? Poarta și o legi jos așa? Așa am dărâmat-o eu. Bă, tu ai dărâmat-o, băi! El o trântit-o, o trântit cu ciorânie! O dat cu ciorânie, o dat! Și ce cine ești de poarta jos? El o dat cu ciorânie, o dat! Aici? Da! Băi! La vale? Da, vii să faci partea înapoi! La cu la casa, dă-mă! Nu ai luat-o tu, e? Nu. Iar, băi, zi să facă poarta, că o dat ieri poarta jos. Du-te și fă poarta. Tu ai pus mâna pe așa. Tu ai dat poarta, că ai dat așa, ai venit și m-ai filmat și ai făcut așa și s-o dus. Adică ai făcut în chiola și ai sare poarta. Când văd că nu se deschide, eu făcut cu... Nu, vorbește-i frumos că te aude lumea. Da. Eu dau cu ciorul Cornel și poți sări poarta. Bă! Uite-l, băi, nu... Care mai să fac poarta? Serios? Băi, n-am făcut eu, Costică! Am văzut că nu se desface, eu dau cu ciorul Cornel. Da. Nu-i duc și mănic. Te zic că l-ai mâncat tu tot. Ar cine bate? Te zic că l-ai mâncat tu tot, să-și nebun dacă nu. Dacă îi duci vreo bucățică, te zic că tu l-ai mâncat tot. Corneli! Fii-mă cu așa! Fii-mă cu așa! Uite, Costică mănâncă pepenile! Costică mănâncă pepenile! Costică mănâncă pepenile! Uite-la! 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 Uite-la, mănâncă pepenile! Uite-la! Uite-la ce faci! Uite-la ce faci! Aha! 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 Uite-la, mănâncă pepenile! Hatala! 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 Ia! Hatala, hatala! Mamă, chiar la pepeni s-a dus! Chiar la pepeni! Chiar la pepeni! Hai, Doamne, mulțumesc, Doamne! Ia! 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 Na! Valeu! Valeu! Mamă! Du-te!
L-a prins! L-a prins! Atala! Ate și ne mănâncă pepenile! Ate ia! Descurcă-te! Aha! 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 Eu și dă! Așa! Dă-i jos! Gata de aici, Băi, trag o greblă de asta în cap de măi! O dicat eu așa. Care-i treaba de voi? Eu am la mână cu ceva pe el. Cu și? Așa că până și nu îndeplinești toate condițiile. Ce-ai făcut? Uite așa stau. Stau și el face. Păi lungoriu, bă, ce-ai făcut? Ai ajuns ca să știi la mâna la altul? Ce-ai făcut? Am făcut nic. Uite așa stau, frumos. Ce-ai făcut? Spune, recunoaște, ce-ai făcut? Ce-ai făcut? Ce-au făcut cu stit? Ce-au făcut? Nu, la moment. Și acolo, ui! Ce faceți acolo, așa? Chiar! Și acolo să... Ieși! Aleu mâna! Vrei eu! Ieși! Eu rău Ieși! mâna! Ieși! Nu coașe la mine, că am treabă cu tine! Băi! Ce? Eu sări roata! Roata? Cu sar roata? O sări roata! Cornele! Zi mai dură, Cornel! bă, mai dur așa. Băi, tu n-auzi? Fă o cafea. Hai să râdi. Ce aveți? Băi, dacă nu intră, Doamne, iartă-mă ei. Bă, ce aveți? Ce aveți? Ce aveți? Ce aveți? Eu să conduc! Eu! Intra furca în spate. Intra furca în spate. Băi, când era furca asta și când îi dat două cozi de astea la curte, acum din... Și nu e adevărat. Nu e intrat? Eu... Nu, mâinii nu mai faci treaba amândoi. Mâinii nu mai faci treaba amândoi. Da, păi, e și treaba. Terminați să-i salute. Unde dai? Bă, unde dai iarba asta? Acolo! Unde acolo? Ce se caută cu iarbă ca să sară toată șperla asta, că se lichește din băieșile astea? Băi, te ești nebun la cap? Băi, ei s-au dus încolo, așa, m-au dus pe terenul nostru, dincolo. Băi, termină că sari șperla toată pe este, pe văpsaua asta. Ia uite, bă, de la... S-a făcut să facă panara, mă, și circa aici. Hai, Zuri! Ce faci, mă? S-au dus la vale! Dar am împinsă! Mai împins tu, mă! Hai, pi, naiba, s-au dus la vale, hai! Hai, mă, dai, mă! Nu mai împingi! Dai, mă, să meargă! Îți dau o mașă de aici! Hai! Vezi că dormești? Șopul, trage șopul! Șopul dă înapoi, olea! Oi, să șoaltă, ră! Ce-o făcut, ăi? Băleu! L-a necat. Bălănești! Ce-o făcut, ăi, după când ești? L-a stricat! Tu-te o leacă și pornește elea. Nu știu, domnule, eu sunt mecanic. Du-te tu! Dai, mă, să meargă! Dai, copac! Așa! Ia o șcară cu mâna, bă! Nu, cu doar mâna! Lasă! Uai! Uai! Ia o chicat era să chiși! Aici, la de aici. Oi, unde și rupul și-al de aici?
Ui, sunt bab. Ui, șurubul de aici, ai desfăcut de aici și un șurubul de aici. Nici nu l-ai pus înapoi? Ui, sunt eu, dar uita să-l pui așa înapoi. De asta se duce așa ca. Băi! Bă, dar nu eu cu ăsta, Tiberiu a pus. Eu! Tu ai pus așa, eu am făcut la șerată. Așa la urmă. Ba da, ue. Doamne, mai gata. Lasă-l așa. Lasă-l așa, lasă-l. Băi, lasă-l că are benzina, să ducă. Are benzina invers, lasă-l Aici așa. are benzina. Uli benzina e la vale, ai nebunit și tu. Costică! Are în spate. Nu știu. Ce faci? N-ai frână. Gama ta. N-are frână. Dă la locul lui. Dă la locul lui și treci la treabă. Eu. Și te pui bala să te... N-are frână, mă, n-are frână așa. Te-ai dat două dacă nu. E ți-era bun dacă ți-ți ghea mașină. E sătura naiba.